Bună! Azi ne jucăm Angalia fără Da. Ne vom Ce început foarte bun. Nu. Am încercat să filmez cu Sevi, un coleg de-al meu, dar nu a răspuns. Adică a răspuns doar că cred că filma. Și cred că l-am întrerupt. De unde dracu să știu? Scuzați-mă că înjur. Am luat. Bum. What the fuck? L-am mâncat! Sunt pe locul 10. Vin să vă mănânc. Locul 7. Mama. Așa, bă, intră. Bă, prostule, bă. M-am blocat. Supra mare. Nu am considerat că o să fiu prea mare. Niciodată. Ia, prost, bă, ia, uite. Ia să mai putem mânca. Uite, mânca. Nu mă duc acolo. E prea. Toți mai mare, fraiere. Ia, mă, că poate boros, bă, că trebuie să fac așa, mă. Așa, bravo. Păi ai plănuit, dă-te dracu. Păi da, ce? N-am voie să adică XXL pe măsa să le ia, mă. Ia, hai, că eu mă duc mai cu foarte mare. Mănâncă-te la craca. La craca la unii. Mi-a plăcut asta. Bă, dar nu-i corect. Dă-te naiba. Du-te după altul. Dacă mă întrebați de ce filmez cu Bandicam-ul, pentru că merge foarte prost Action Mirror. Și-l vedeți chiar aici. Și aici. Da. Sunt mers în djunghe. Uite, pun muzică de acum și să vedem dacă vă place. Comentarii multe. Și ziceți-mi sale muzici. Că mă gândesc la tine. Da. Asta-i pauză. Da, hai. Mai știi când ne-am văzut în prima zi? Ia zi, cu poezii și multe gelozii. Mai știi că ne plăcea ploaia, ne sărutam, iubirea era calea. Și ți-am jurat că timpul trece, dar tu nu întregi. Și fără tine am gândurile reci. Amintirile acum sunt toate rochii de șoapte. Timpul trece, dar tu nu întregi.
știi că ne înveleau vise și rătăceam cu brațele deschise și ți-am jurat că timpul trece, dar tu nu întregi și fără tine am gândurile reci. Amintirile acum sunt toate rochii de șoapte, rochii de șoapte. Timpul trece, dar tu nu sufletul nu îl pot vinde pentru că deja e al tău, doar că am o rugăminte să rămân așa mereu. Sufletul nu îl pot vinde pentru că deja e al tău, doar că am o rugăminte să rămân așa mereu. Timpul trece, dar tu nu Bine, și cam atât a fost.